Biblia sau Sfânta Scriptură, Vechiul și Noul Testament. Cuvânt înainte. Biblia este cartea care cuprinde ansamblul tuturor gândurilor lui Dumnezeu și al căilor lui cu privire la om, în lumina planului său alcătuit înainte de întemeierea lumii, pentru Hristos și pentru omul în Hristos. Cartea care face cunoscut în același timp ce este Dumnezeu, care este răspunderea omului față de El, ce a făcut Dumnezeu pentru om și noua relație cu Dumnezeu în care omul intră prin Hristos. Cartea care descoperă ce este Dumnezeu din punct de vedere moral în firea Lui și dispensațiile în timpul cărora El s-a slăvit înaintea cerurilor și a celor care le locuiesc. Cartea care dezvăluie secretele inimii omenești și le dă pe față starea și care în același timp pune înainte, în mod deschis, realitatea lucrurilor nevăzute, spirituale. Cartea care începe de la punctul în care trecutul atinge veșnicia și care ne conduce prin desfășurarea și rezolvarea problemelor morale până acolo unde viitorul se pierde în veșnicie. Cartea care, în sfârșit, analizează toate problemele morale în lumina perfectă a lui Dumnezeu revelat pe deplin și ne face să cunoaștem temeliile noilor relații cu El, potrivit cu ceea ce este El în sine însuși și potrivit cu ceea ce este El în dragostea Lui infinită.